aproape atins. Acum stai. Nu, mai n-ai simțit că Am mult mai bine cu asta. Frumos față de la. Hai de cap. Frumos de tot acolo. frumos va coborât ăsta. Dar l-am coborât aiurea, mă, ăla. Da, dacă nu l-am avut, nu am făcut așa. S-a nimțat în timp. Rândul trecut la codatare. Frumos să coborât ăsta. Asta coborât frumos, nu? Frumos, rău, da. Frumos, da. Bravo, Lice, sunt mai pilot de pilot. Nici nu ne-ai simțit când a aterizat. Nu ai simțit. Ca lumea să mă ducă. Nu am ce mă doare capul. Fetele mele. Pe la București. Ajuns la București. A, noi, mă, drecu. Este bun ăsta, nu este bun. Ai la capitala României. Mai ajută de filmat. Și la noi, bă, băiatule, mă. Și în ciulinie a fost că te întreabă, ce faci mai? Antu nu te întreabă. Ați aterizat, ați ajuns. Gata, ne închide. Ne închide, da? Boierul ăsta a aterizat bine, mă, cred că are și pistul mai lungă ca Orlando, nu are așa. Mi-a putut acolo. Ladies and gentlemen, welcome to Bucharest. Where the local time is 20 minutes to 1. Please remain seated with your seatbelt fastened until the captain has turned off the fasten seatbelt sign. If the aircraft has come to a complete stop to its final parking position. Smoking is not permitted unless you are in a designated smoking area. Please open the overhead compartments carefully as items may be falling out and causing injuries. Captain and the entire crew thank you for flying with LET. Have enjoyed the flight to us and look forward to the pleasure of seeing you again in the very near future. Wish you a pleasant stay, thank you and goodbye. Domnilor și domnilor, bine ați venit în București, unde la locală este 1 fără 20. Vă rugăm să rămâneți așezați cu centrurile de siguranță cuplate, până când capitanul va stinge indicatorul și impune folosirea acestora, iar avionul se va opri definitiv. Fumatul nu este permis decât în spațiile special amenajate. Vă rugăm să deschideți cu grijă compartimentele de deasupra, deoarece pot cădea lucruri ce vă pot răni. Capitanul și membrii echipajului vă mulțumesc că ați zburat cu Wizz Air, spune că v-a plăcut zborul de astăzi cu noi, sperăm să vă revedem la bordul aeronavelor noastre în viitorul apropiat. Putem o ședere plăcută, vă mulțumim, la revedere! Nu știu, poate când nu-i merge în rai.